vreau să vă relatez una din cele mai înțelepte povești terapeutice despre importanța deciziilor luate în fiecare zi. Era odată un bărbat care toată viața lui a fost șef de șantier. A construit o mulțime de case, dar simțea că a obosit și că e timpul să se retragă. Am decis să demisionez. O să-s la pensie și cu nevasta mea voi avea grijă de nepoți, i-a spus el angajatorului. Patronul a înțeles că pierde un profesionist bun. De aceea l-a rugat. Hai să facem în felul următor. Construiește ultima casă și apoi poți să pleci liniștit la pensie. Plus la toate, vei avea și o primă bună din partea noastră. Bărbatul a acceptat. Potrivit noului proiect, el trebuia să construiască o casă pentru o familie mică și respectiv a început să se ocupe de toate sarcinile sale. El însă se grăbea foarte mult. Nu avea răbdarea să se vadă mai repede pensionar. De aceea, multe lucruri le-a făcut nu chiar cum trebuie. Altele le-a mai simplificat, unele detalii le-a omis, a folosit material mai ieftin și tot așa. El își dădea seama că nu făcea totul cum trebuie, dar se justifica în sine prin faptul că activitatea sa profesională a luat deja sfârșit. Când construcția a fost finalizată, patronul a venit, a examinat casa și a zis șefului de șantier: felicitări, asta e casa ta. Poftim, cheile, actele sunt perfectate. Acesta este cadoul firmei pentru munca realizată în toți acești ani. Ceea ce a simțit bărbatul atunci știe doar el. Toți colegii aplaudau, îl felicitau cu această ieșire demnă la pensie. Iar el stătea rușinat și incomodat. Și toți credeau că din cauza cadoului prea scump. El și-a conștientizat greșelile și a înțeles că ele au devenit problemele lui. De acum încolo, el va trebui să locuiască în singura casă pe care a construit-o necalitativ. Mulți oameni se plâng că ceilalți nu-i tratează suficient de bine. Nu am parte de respect, de atenție, de recunoaștere, spun ei. Valoarea mea este subestimată. Atunci când ceilalți sunt amabili, îi bănuiesc că au motive ascunse. Vor să mă manipuleze, să profite de mine. Dacă gândul lipsei, fie că e vorba de bani, recunoaștere sau iubire, a devenit parte integrantă a ceea ce credem că suntem, atunci această lipsă ne va însoți pretutindeni. Din nefericire, adesea alegem să construim așa cum a făcut bărbatul înainte de pensie. Credem că rezultatul construcției de azi nu merită efortul nostru, fără să ne dăm seama că de mâine urmează să trăim sub un acoperiș nesigur, construit de noi înșine. Lucrurile stau în felul următor. Noi refuzăm lumii tot ceea ce credem că lumea ne refuză nouă. Să încercăm următorul exercițiu timp de 2 săptămâni și vom vedea în ce fel ne va schimba el realitatea. Toate cele pe care credem că oamenii ni le refuză nouă, laudă, apreciere, ajutor, grijă plină de iubire și așa mai departe, să oferim noi lor. Nu avem de unde? Să încercăm să ne comportăm ca și cum am avea și ele vor veni. Apoi, curând după ce începem să dăruim, vom începe să primim. Nu putem primi ceea ce nu oferim. Să devenim noi cei care oferă. Puneți-vă adeseori întrebarea: ce pot oferi acum? Cum pot fi de ajutor acestei persoane sau în această situație? Este o lege universală. Fiecare dintre noi răspunde de construcția propriei sale vieți.